Sindromul Rapunzel poate fi văzut ca o tulburare psihologică caracterizată de tendința incontrolabilă de a mesteca și înghiți propriul păr. O să vedem imediat care sunt cauzele, simptomele și mai ales cum se poate vindeca. Trebuie să fim conștienți că sindromul Rapunzel este deosebit de periculos pentru că poate trece neobservat și poate cauza afecțiuni grave ale sistemului digestiv și în unele cazuri poate pune viața în pericol. Recent, unei fete din India i-a fost scos din stomac un ghem de păr de peste 1,5 kg. Cum este posibil să ajungă atât de departe? Părul înghițit se prinde în cutele stomacului și se acumulează formând o adevărată minge. Pericolul este constituit nu doar de părul în sine, care ocupă cavitatea stomacală, dar și de substanțele toxice și patogenii aflați în păr. Trebuie să spunem că părul este un adevărat filtru pentru impurități și în plus poate conține o serie de produse cosmetice care, ingerate, nu duc la nimic bun. Întrebarea cea mai importantă este de ce? De ce ajunge cineva să-și consume propriul păr? Din păcate, acest obicei poate fi necunoscut chiar și celui sau celei în cauză. Cu toate că poate fi întâlnit la ambele sexe, se pare că sindromul Rapunzel afectează în mare parte fetele cu vârsta de până la 20 de ani. Aproximativ 3 sferturi dintre pacienții care ajung la spital în urma complicațiilor sunt adolescente. Acest lucru este cumva explicabil pentru că fetele au părul lung și este mult mai probabil să dezvolte acest obicei. În același timp, genul și grupa de vârstă pot fi o indicație importantă a posibilelor cauze. Psihiatrii consideră că sindromul Rapunzel este o tulburare obsesional-compulsivă. Din păcate, de multe ori se folosesc termeni care descriu diagnosticul fără o explicație amănunțită. O să încercăm aici să luăm în calcul ipoteza cea mai la îndemână. Trebuie să ne punem următoarea întrebare. Are sindromul Rapunzel vreo legătură cu tulburările de nutriție? Pentru că dacă analizăm pe scurt care sunt trăsăturile, simptomele asociate, o să vedem că există multe similitudini. Cea mai importantă dintre acestea este adesea natura inconștientă sau percepția deformată asupra realității. Cei afectați de multe ori nu-și dau seama ce fac. Vedem fete care își trec mâna prin păr și adună fire de păr desprinse. În cazul celor care suferă de sindromul Rapunzel, este cel mai ușor să bage în gură aceste fire de păr atunci când citesc sau învață, pentru că gestul este quasi mecanic. La fel ca și în cazul anorexiei, spre exemplu, cei afectați nu își dau seama că au slăbit foarte mult sau că mănâncă foarte puțin. Dacă mergem și mai adânc în analiza acestor comportamente, putem spune că asocierea între sindromul Rapunzel și anorexie poate fi o urmare a gândului mănânc păr, nu mă îngraș. De asemenea, o corelație indirectă este relația cu mama. În psihanaliză se consideră că în unele cazuri, tulburările de nutriție își au rădăcinile în neînțelegerile cu mama. Cum se explică acest lucru? Ei bine, mama este primul om cu care luăm contact și ea este cea care ne hrănește atât fizic cât și emoțional, iar cele două rămân alăturate tot restul vieții. De aceea când suntem supărați, stresați, mâncăm pentru că inconștient compensăm lipsa de afecțiune sau satisfacția emoțională cu cea alimentară. Cum spuneam, pentru cineva care suferă deja de anorexie, părul poate fi alternativa care nu îngrașă. Mai mult decât atât, relația deficitară cu mama poate porni de la atitudini dezaprobatoare ale mamei față de aspectul fizic al fiicei. Raționamentul inconștient al fiicei în acest caz poate fi: nu-ți place cum arăt, o să mă schimb. Mai exact, dacă reproșurile mamei se îndreaptă direct asupra aspectului părului, gândul inconștient poate fi: nu-ți place, îl mănânc, îl consum în locul sentimentelor pe care oricum nu le primesc. Am spus că genul și grupa de vârstă, respectiv fetele adolescente, ne oferă informații importante referitoare la cauze. Tulburările de nutriție apar adesea la această vârstă, iar cauza este presiunea crescândă din partea societății care de multe ori impune standarde estetice artificiale. Astfel, fata aflată la 13-14 ani, presată de mediul exterior, de rețelele de socializare în zilele noastre, caută asigurări și confort acasă, iar dacă nici aici nu le găsește, efectul stresului crește și poate duce în zone foarte neplăcute. În momentul în care înțelegem aceste lucruri, suntem pe drum spre o rezolvare a problemelor. Așadar, care este răspunsul la întrebarea cum putem preveni sindromul Rapunzel? Ce putem face să oprim lucrurile înainte să ajungă prea departe?
Cel mai important este să-ți pese. Copiii, adolescenții au nevoie să fie ascultați. Acesta este primul pas. În lumea noastră, în care totul se întâmplă în viteză, iar prioritățile se schimbă continuu, este ușor să folosim scuza lipsei de timp, să facem lucrurile formal. Însă trebuie să știm că să fii ignorat este mai rău decât să fii certat. Atunci când asculți pe cineva, fie că este copilul tău sau doar un prieten, trebuie să arăți că ești acolo, să-l asculți și să nu-l judeci. Asta nu înseamnă să fii de acord cu orice, la fel cum observarea vieții și activităților copilului nu înseamnă control. Este greu de observat că cineva își consumă părul. Așadar, care sunt comportamentele care ar trebui să ne dea de gândit? La fel ca în cazul tulburărilor de nutriție, sentimentul de rușine este aproape mereu prezent, așa că trebuie să fim atenți la lucruri precum rosul unghiilor, mușcatul buzelor, apatia, lipsa comunicării, retragerea în sine, iar în cazurile avansate vorbim deja de lucruri evidente cum sunt lipsa poftei de mâncare, pierderea în greutate, stările de greață și amețelile. Toate acestea sunt semne de alarmă care ar trebui să te facă pe tine, cel care le observi, să nu rămâi pasiv și să întrebi pur și simplu dacă totul este în regulă. Să întrebi de ce lucruri care altădată erau plăcute și așteptate au devenit acum neinteresante pentru cel cu care vorbești. Așadar, suportul părinților, prietenilor, al celor din jur pot salva fericirea sau chiar viața celor la care țineți. Cam atât despre subiectul de astăzi. Dacă v-a plăcut și vi se pare util, vă rog dați share. Până data viitoare vă mulțumesc pentru că vă uitați.